Doamnelor și domnilor, ce n-ați mai văzut, ce n-a mai văzut Parisul, ce n-a mai văzut emisiunea Mireasă pentru fiul meu, în direct, astăzi, coregrafia băieților pe generic. Aplauze de la dumneavoastră de acasă, să-i dăm drumul. Te place și mama mea, de acum lumea toată va fi a ta. O să te învăț cum putem zbura departe de toată lumea. Nu mai pierd nicio secundă, nu. Vreau să aud că mă iubești și tu. Lumea va fi doar a ta, dacă vrei să fii mireasa mea. Doar tu mă faci să zâmbesc. Tu mă ierți când greșesc. Doar la mireasă pentru fiul meu. Extraordinar! Extraordinar! Alături de mine, să știți că aplaudă tot Mapamondo acum. Din păcate n-am decât 2 mâini să vă aplaud. Dar senzațional, minunat!